Numele meu este Costin Mincu, am fost unul dintre administratorii și asociații Clubului Colectiv. Numele meu este Alin Anastasescu, am fost unul dintre asociații și administratorii Clubului Colectiv. Numele meu este Cătălin Gancea, am fost unul dintre asociații și administratorii Clubului Colectiv. Acest interviu este plecat din nevoia de a lămuri întrebările apărute în legătură cu funcționarea nelegală și neconformă a clubului. Noi, administratorii Clubului Colectiv, vă rugăm să considerați acest interviu ca fiind un drept la replică pentru acuzele ce ni s-au adus în spațiu public în cei aproape 5 ani de la tragedie. Clubul Colectiv va funcționa legal, autorizat și avizat de statul român prin autoritatea locală Primăria Sector 4 București. Avizul și acordul de funcționare reprezintă documentele finale eliberate de statul român care certifică legalitatea, implicit și conformitatea funcționării clubului. Cel mai bine explică acest lucru chiar primarul sectorului 4 în a doua zi după incendiu. Acordul de funcționare însumează toate acordurile de la toate instituțiile abilitate să dea autorizațiile de funcționare. Pe alimentație publică, pe norme PSI și așa mai departe. Imediat după înființarea societății, m-am informat de pe site-ul primăriei ce documente sunt necesare pentru obținerea celor două autorizații. După ce am întocmit dosarul cu toate documentele, m-am dus către Primăria Sectorului 4 la Departamentul Avizări, unde funcționarii primăriei au verificat toate documentele și m-au asigurat că sunt conforme. M-au trimis către caseria primăriei să plătesc două taxe, una de 60 de lei și una de 3.000 de lei, acestea fiind cuantumul pentru activitatea de alimentație publică. Primăria a autorizat un spațiu de 425 de metri pătrați pentru alimentație publică, iar cele 80 de locuri pe scaune intrau sub incidența legislației privind protecția mediului. Primăria solicită să declare un număr de scaune pentru a înțelege dacă trebuie să te direcționeze către Agenția Națională pentru Protecția Mediului. În cazul în care numărul de scaune depășește 100, primăria solicită agenților economici să obțină autorizație de mediu. În niciun caz, numărul de scaune declarat la primărie nu reprezenta capacitatea sălii. Primăria, neavând atribuții de a norma din acest punct de vedere activitatea. Singura instituție abilitată să normeze această capacitate și implicit numărul de locuri era și este încă ISU. Tot ce este scris în declarație a fost conform cu realitatea. Spațiul avea 425 de metri pătrați, iar numărul de scaune, conform cu constatările procurorilor de la fața locului, nu depășea 80 de scaune. În primele zile după incendiu, primarul sectorului 4 declara că funcționăm în legalitate și că am îndeplinit toți pașii legali de autorizare. Chiar acum 10 zile Primăria Sectorului 4 a exercitat un control la această locație. Și ce a rezultat în acestui control? Lipsă calificare personală. Practic, inspectorii primăriei n-au găsit niciuna dintre neregulile majore. Presa preia această informație și îl întreabă mai departe pe primar cum a fost posibil să emită autorizația și avizul în lipsa unei autorizări preliminare din partea ISU și anume autorizația pentru securitate la incendiu. Pus în fața acestei întrebări, primarul declară greșit că noi am fi avut o declarație pe proprie răspundere la Registrul Comerțului în momentul înființării societății comerciale legat de această autorizație de securitate la incendiu. Da, acest aviz PSI? Ele, v-am spus, se dau pe declarație pe proprie răspundere. Informația plecată de la primarul sectorului 4 este una falsă, neexistând în această declarație o asumare a noastră referitor la legislația privind protecția la incendiu, ci referitor la alte 4 domenii, și anume sanitar, sanitar-veterinar, protecția mediului și protecția muncii. Cum a fost posibil ca noi să funcționăm în baza acestei ipotetice declarații pe proprie răspundere?
Secretarul de stat Raed Arafat contrazice spusele primarului și explică presei că noi nu aveam posibilitatea legală să ne asumăm la Registrul Comerțului acest lucru. Andreea Gheorghe, Televiziunea Română, vreau să știu ce importanță mai are în momentul de față declarația pe proprie răspundere. Mai este ea luată în calcul? Nu pentru incendii, a fost anulată de mult pentru incendii. Dacă vedeți, ea a funcționat pentru 2 ani pentru incendii, declarația pe proprie răspundere, după care în 2007, la solicitarea Inspectoratului pentru Situații de Urgență, după ce s-a sesizat că unii au abuzat de această declarație, s-a solicitat să se ridice posibilitatea declarației pe proprie răspundere. Secretarul de stat Raed Arafat înțelege în acest punct eroarea gravă a primăriei și aruncă un colac de salvare primarului, trimițând presa pe o altă pistă falsă, conform căreia noi am fi mințit referitor la capacitatea reală a clubului și a domeniului de activitate, nu la Registrul Comerțului, ci chiar în fața primăriei în momentul în care am dat declarația pe proprie răspundere. Pentru că acel club funcționa pe baza unei astfel de declarații. Pentru că acest club nu s-a declarat când a mers la autoritatea locală că va fi club, s-a declarat că va fi un bar-restaurant cu 80 de locuri pe scaune. Asta a fost problema și atunci a mers sub altă incidență și n-a mers pe incidență în care merge pentru a cere autorizația și aviz la incendiu de la pompieri. Dar avea o suprafață de 340 de metri pătrați. Așa este, dar când ei au mers, tocmai aici sunt problemele. Ei au declarat un lucru care nu era cu realitatea. I s-a dat totuși, nu era deci conform cu realitatea. I s-a dat un aviz pentru acest lucru, adică, cum am înțeles eu, pentru un restaurant bar sau bar-restaurant de 80 de locuri pe scaune. Este convingerea mea că în acel moment secretarul de stat Raed Arafat cunoștea fără dubii că primăria nu are în competențe să normeze un spațiu, acest lucru revenind exclusiv instituției pe care domnul Arafat o conducea și anume ISU. Declarația de la primărie și codul CAEN contrazic cele spuse de Raed Arafat. Codul CAEN 5630 nu este un cod exclusiv pentru bar-restaurant, ci este un cod general care include cluburi, discoteci, baruri cu muzică live. Din acest moment, minciunile domnului Arafat rămân ancorate în opinia publică. Oamenii cred și astăzi că noi, patronii clubului colectiv, am fi indus în eroare statul român. De fapt, reprezentanții statului român sunt cei care au indus în eroare o țară întreagă. În rechizitorul DNA, procurorii explică pașii legali de autorizare prin care primăria trebuia să-i solicite oricărui agent economic, pe lângă documentația cerută nouă, pe lângă actele și trimiterile către alte instituții ale statului, aceasta avea obligația ca pentru un spațiu de peste 200 de metri pătrați să ne ceară să avem avizul de securitate la incendiu, lucru care nu s-a întâmplat. DNA descoperă că această greșeală nu este doar în cazul nostru. Consiliul Local al Primăriei Sectorului 4 adoptase o hotărâre a Consiliului Local prin care nu mai era solicitat avizul de securitate la incendiu pentru agenții economici din categoria spațiilor aglomerate. Procurorii DNA descoperă o gravă eroare instituțională. Se pare că această hotărâre de Consiliul Local este o reglementare greșită și nu una doar a Primăriei Sectorului 4, ci și a celorlalte primării de sector din București și chiar din țară. Dovada a ceea ce spun este că după incendiul de la Colectiv, majoritatea primăriilor din țară reintroduc cerința de a avea autorizație de securitate la incendiu pentru spațiile mai mari de 200 de metri pătrați. Am convingerea că funcționarii statului român au înțeles aceste deficiențe majore la nivel instituțional în primele săptămâni după incendiu, dar au ales să ascundă acest lucru. Mai simplu spus, aceștia au ales să ascundă responsabilitatea statului, inducând în eroare presa și opinia publică. Printr-o hotărâre a Consiliului Local din 2012, omite obligativitatea avizelor inspectoratelor pentru situații de urgență sau cele de urbanism. Domnule primar, vreau să vă întreb, din punctul de vedere al dumneavoastră, al primăriei sectorului 4, clubul funcționa cu toate avizele necesare ca Cu siguranță, da. Din punct de vedere și atribuțiile pe care le are primăria sectorului 4, toate pentru emiterea acordului de funcționare, avem la dosar și am îndeplinit avem îndeplinite toate normele legale de eliberare a acestui certificat.
Presa caută informații despre cum funcționa clubul. După ce apar documentele de la primărie, avizul și autorizația de funcționare, jurnaliștii se îndreaptă logic către structura de conducere ISU. Întrebarea pusă de presă atunci a fost următoarea. Cum a fost posibil să funcționeze clubul colectiv cu autorizațiile finale, dar fără o autorizație intermediară obligatorie, și anume cea de securitate la incendiu din partea ISU? Răspunsul a fost unul simplu. Colectiv funcționa cum funcționa o țară întreagă, dar conducerea ISU, începând cu secretarul de stat Raed Arafat, aleg să inducă în eroare presa și să o trimită din nou pe o pistă falsă. Dânsii spuneau așa: nu avea autorizație de securitate la incendiu, ISU nu știa de existența clubului, nu am fost niciodată în control. Practic, ISU respingea orice fel de responsabilitate instituțională, spunând orice în așa fel încât presa să creadă că toată responsabilitatea pentru felul în care funcționa clubul colectiv revine exclusiv administratorilor clubului. Pompierii nu au fost niciodată chemați la clubul colectiv pentru a face verificări, susțin autoritățile. Știm clar este că nu s-a solicitat și pentru astfel de activitate trebuia să se solicite avizul pompierilor. Asta o știm, asta clar, și pompierii București n-au avut niciodată o solicitare, n-au avut niciodată, se pare, documente din partea acestui club. Cred că este important de înțeles în ce moment vin aceste declarații, moment în care oamenii ies în stradă în fiecare seară. În percepția publică devine clar o responsabilitate a statului, apare clar o responsabilitate a primăriei și se cere demisia primarului sectorului 4, se cere demisia guvernului. Poziția și declarațiile ISU nu trimit practic doar presa și opinia publică pe o pistă falsă, ci îi trimit chiar și pe procurori și pe anchetatori. Odată cu arestarea noastră, noi declarăm în fața organelor de cercetare, chiar din prima seară, că am fost controlați de mai multe ori de ISU, prin 2 ofițeri, că ne-au fost întocmite documente, că ne-au asigurat că funcționăm în legalitate, dar aceștia ezită să creadă ce declaram noi 3 și cer oficial un punct de vedere din partea ISU. Pompierii confirmă într-o adresă trimisă la Parchetul General spusele secretarului de stat. Acest obiectiv nu figurează în baza noastră de date. Nu am fost informați de nicio altă autoritate de existența acestuia și nu au existat solicitări de emitere a avizului sau autorizației de securitate la incendiu sau sesizări cu privire la activitatea desfășurată în respectiva incintă. Comandanții acestei instituții răspund în aceeași notă, mințind din nou, de data asta într-un document oficial transmis către Parchetul General, susținând că nu am fost controlați sau verificați niciodată și că dânsii nu cunosc, nu știau de club. În urma acestor prime informații pe care le au și în urma declarațiilor date în presă de administratorul firmei care a făcut renovarea în clubul colectiv, procurorii decid să ne aresteze preventiv pe 2 noiembrie. După câteva zile, media reușește cumva să citească ce am declarat despre controalele celor 2 ofițeri ISU și încet, încet prima minciună a celor din conducerea acestei instituții începe să fie contrazisă. Mai mult, declarațiile noastre sunt confirmate și de alți administratori ale altor spații din fabrica Pionierul, administratorii altor afaceri, altor societăți comerciale, care declară public că și ei au fost controlați de aceiași 2 ofițeri la care noi facem referire în declarații. Din acest punct, anchetatorii iau cumva mai în serios declarațiile noastre și trimit către parchetul militar informațiile pe care le au. Procurorii militari verifică și decid după un timp, cred că o săptămână, arestarea preventivă a celor 2 ofițeri. 2 angajați ai Inspectoratului pentru Situații de Urgență au fost reținuți în această seară de procurorii anticorupție. Cei 2 sunt acuzați de abuz în serviciu pentru că au controlat clubul colectiv, dar nu au luat nicio măsură. Mai mult, au ascuns acțiunea lor. A fost doar unul dintre pașii făcuți de instituțiile implicate în avizarea și funcționarea localului, pași care au dus la producerea unei tragedii. Fără aviz, clubul nu trebuia să primească autorizație de funcționare de la primărie. Fără aceste hârtii, poliția locală trebuia să-l închidă, dar nimeni nu a făcut nimic.
Antonia Radu și George Matei sunt cei doi inspectori din cadrul Departamentului de Prevenire și Stingere a Incendiilor reținuți de procurorii DNA. Antonia Radu a negat permanent că a făcut controlul. Ea a recunoscut însă că a mers în fosta fabrică Pionierul. Am fost pe platforma Pionerul, da. Și ați fost și la dumnealor? Nu știu, eu nu mi-aduc aminte. Deci nu știu despre ce vorbiți. Chiar Clubul nu pot colectiv. să vorbesc acum. Despre deci clubul nu pot colectiv. să vorbesc acum. Ce fac cei din conducerea ISU când devine evident că am fost verificați și controlați? Foarte simplu, acoperă prima minciună cu o altă minciună și se delimitează de aceștia. Eu nu știu cum cineva poate crede că doi ofițeri ISU pot efectua controale pe o platformă atât de mare în timpul programului, bineînțeles, pe mai multe săptămâni, la zeci de agenți economici și șefii direcți, șefii ierarhici să nu știe unde sunt aceștia. Cumva și această dezinformare ține în acele zile. Vine momentul 25 noiembrie, când la 3 săptămâni după tragedie, jurnalistul Cătălin Tolontan publică un articol cu titlul "Ați mințit? Pompierii știau de existența clubului colectiv cu cel puțin 5 săptămâni înainte de incendiu". Jurnalistul publică un fax din partea unuia dintre cei mai mari organizatori de concerte din România, care în data de 25 și 26 septembrie 2015 înștiințează oficial ISU că, având închiriat clubul colectiv, dar și o parte a fabricii Pionierul, va organiza un festival unde așteaptă aproximativ 2000 de persoane. În urma presiunii jurnaliștilor, ISU publică și răspunsul trimis de aceștia, un răspuns emis prin fax, răspuns ce spune, în puține cuvinte, spune ceva de genul: da, știm de club, știm de fabrica Pionierul, nu putem să trimitem un echipaj de pompieri, așa cum le solicita organizatorul în acel moment, aveți grijă să nu se întâmple ceva. Este un moment în care începe să se schimbe puțin percepția publică, devenind, din punctul meu de vedere, absolut evident acest mod de a plasa responsabilități oricui, mai puțin reprezentanților acestor instituții. În urma celor întâmplate, secretarul de stat Raed Arafat, când premierul de la acel moment, Dacian Cioloș, îi cere explicații și demisii, acesta spune că a fost mințit la rândul lui de subofițerii direcți, de ofițerii direcți din instituție și decide să-i demită pe aceștia. Cei 3 șefi ai Inspectoratului pentru Situații de Urgență București Ilfov, care au fost suspendați ieri din funcție, au fost audiați aseară la sediul Direcției Naționale Anticorupție. Ei au fost citați deocamdată ca martori după ce a ieșit la iveală faptul că știau de existența clubului colectiv, deși au negat în permanență acest lucru. Însă un document dat publicității de jurnalistul Cătălin Tolontan demonstrează că cei de la ISU chiar i-au sfătuit pe reprezentanții unei firme care a organizat un eveniment acolo cum să procedeze pentru siguranța participanților. Acum Raed Arafat a primit misiunea să reformeze din temelii inspectoratul. Am înțeles că conducerea a fost suspendată. Vreau să mă asigur că conducerea este demisă și că niciodată cei care au fost la conducerea acolo la ISU București nu se mai pot întoarce. Cei 3 ofițeri puși la dispoziția Ministerului de Interne sunt colonelul Mihai Mirel Guță, locotenent colonelul Gianni Aldoiu și locotenent colonelul Orlando Șchiopu. Respectivii au fost numiți la comanda ISU București Ilfov acum 10 luni. Măsura demiterilor vine după ce au apărut probe potrivit cărora pompierii știau de existența clubului colectiv, fapt negat până în prezent de acești oficiali. Dezvăluirea a fost făcută de jurnalistul Cătălin Tolontan pe blogul său. Acesta a prezentat un document prin care organizatorul de evenimente E-Magic a informat Inspectoratul General pentru Situații de Urgență despre organizarea unui spectacol în data de 25 septembrie la colectiv. IGSU a transmis la ISU București solicitarea. Iar aceștia nu au verificat în teren situația și nu au luat nicio măsură împotriva clubului, care funcționa practic ilegal. Pe cei 3 colonei, șef până astăzi a Inspectoratului pentru Situații de Urgență București Ilfov, i-am așteptat toată ziua în fața instituției, însă nu au dorit să vorbească cu jurnaliștii. În continuare se feresc de presă și nu vor să spună punctul de vedere în legătură cu dezvăluirile apărute în spațiul public.
O lună mai târziu avea loc incendiul din Colectiv, soldat cu 60 de morți și 10 de răniți. Iar colonelul Gianni Aldoiu, adjunct la ISU București, explica halucinant. Spuneți că știți, înseamnă că știți ceea ce știu eu. Eu nu știu să spun ceea ce știți dumneavoastră. Nu, știu în sens... Vă bănuiți că știm și vă presupuneți că știm, dar eu vă spun că nu știam. Că dacă știam, vă garantez că luam măsurile prevăzute de lege. Nu vorbim de presupuneri și cred că ar fi bine din respect pentru cei care să nu vorbim de presupuneri. Chiar așa, nu știau, nu cunoșteau și nu suportau să fie contraziși. Mințit de ISU s-a considerat și secretarul de stat Arafat, cel care îl coordonează. Domnul Arafat mi-a spus că și dânsul a aflat abia ieri seară faptul că cei de la ISU București, pe partea de prevenire, fuseseră deja informați de problemele de la clubul Colectiv și în loc să meargă să facă verificările acolo și să ia măsurile necesare, au mai adăugat o hârtie la birocrația noastră obișnuită. Raed Arafat a declarat că nu-și dă demisia și că se pune la dispoziția ministrului de interne. Nu demisionez, spun. Cum v-ați simțit dumneavoastră că ați fost mințit? Foarte rău, pentru că n-am primit informațiile corecte. În acest punct suntem cam la o lună de la incendiu. Este absolut clar că am fost controlați și verificați și ni s-a permis să funcționăm de către cei doi ofițeri ISU. Mai mult decât atât, dânsii ne-au întocmit documente, ne-au instruit personalul în caz de incendii. Practic, ni s-a permis să funcționăm și că ISU, ca și instituție, avea cunoștință de existența clubului Colectiv. Rămâne un singur lucru din ce au declarat inițial, singurul adevăr, și anume că funcționam fără autorizație de securitate la incendiu. Bun, Antele vorbește un pic cam târziu, din păcate, pentru că vreme de 26 de zile, într-adevăr, publicul din România a fost dezinformat. Ni s-a spus încă de la primele ore după accidentul de la Colectiv că 1. Acel club nu se află în baza de date a pompierilor, 2. Nu s-a cerut niciodată vreo adeverință pentru acel club, un aviz, 3. Nimeni de la pompieri nu știe nimic despre clubul Colectiv. Și prin urmare, toată responsabilitatea în acele momente, din primele ore practic, a fost mutată dinspre stat și dinspre pompieri către privați. Au fost arestați imediat în câteva zile proprietarii clubului, cei care veniseră de la firma de artificii și abia apoi cei de la primărie. Pompierii, practic, scăpând în urma declarațiilor din acea noapte. Pentru că, dacă ne aducem aminte, cred că nimeni dintre noi nu putea susține pe 31 dimineața ceva legat de pompieri fără să fie emoțional vorbind măcar linșat. S-a dovedit cu acte faptul că, de fapt, pe 23 septembrie 2015, adică cu 5 săptămâni înainte de acest eveniment, la ora 23:32, la faxul, la dispeceratul permanent al IGSU, a fost primită o cerere din partea unui organizator de evenimente care anunța pompierii că pe 25 și 26 septembrie urma să aibă loc acolo un eveniment în 2 seri pe care cei care îl organizau îl estimau la 2000 de oameni pe noapte. N-au fost. În acel punct mă gândeam cum am putut să nu știm, cum am putut eu să nu știu că avem nevoie de această autorizație. Ok, înțeleg, primăria nu ne-a trimis să o luăm, ofițerii ISU nu ne-au spus niciodată că am funcționat greșit sau ilegal sau neconform, dar poate celelalte cluburi, baruri, discoteci, spații de alimentație publică din București și din țară, poate celelalte aveau această autorizație de securitate la incendiu. Gina Vacariu, Antena 3. Mai am o întrebare pentru domnul secretar de stat Arafat. Vreau să vă întreb, pentru că această nenorocire s-a întâmplat din cauza lipsei avizelor de la ISU, dacă aveți o contorizare a școlilor, a grădinițelor din București și din țară care au aceste avize de la ISU. N-am datele la mine acum, însă sunt școli care sunt fără autorizație, sunt școli care nu au aviz, cum sunt și alte clădiri și multe alte care nu au avize. Acum, chiar la nivelul ISU se face această contorizare, pentru că ei știu, mai ales în lumina noi legislații care a fost completată recent,
și cum știți că au început deja și controalele și cum am zis clar că nu vom face rabat la control. Acum controalele au început în primul rând pe partea de cluburi, discoteci, tot ce este corelat cu clădiri cu foarte multe persoane care vin într-o încăpere cum este o discotecă, dar aceste controale vor continua și am solicitat Inspectoratului General pentru Situații de Urgență să acorde chiar sprijin, să dea sfaturi și să dea orice trebuie pentru a ajuta școlile, populația, cei care nu știu ce au de făcut, să explice ce au de făcut, lucru care îl facem acum. Mulțumesc. Da, dați-mi voie să vă răspund eu pe baza aceluiași principiu pe care l-am enunțat deja, al transparenței, pentru că nerecunoașterea problemelor nu înseamnă rezolvarea lor. Și vă răspund și în calitatea pe care o am încă de deținător al portofoliului de la educație. Din cele 19.000 de școli din România, doar 7% au autorizație. Asta este realitatea. Cu privire la protecție contra incendiilor. 7%. Din păcate, adevărul vine odată cu dezvăluirile din presă și am înțeles că Național Arena, stadion de 50.000 de locuri, nu avea autorizație de securitate la incendiu. Cluburile s-au închis toate, undeva la nivelul Bucureștiului, din sute de cluburi, poate chiar mii, erau 2-3 care aveau această autorizație. Într-un oraș de peste 3 milioane de locuitori, clădirile instituțiilor, spitale, grădinițe, școli, guvernul, chiar și clădirea ISU nu aveau acest document și anume avizul de securitate la incendiu. Presa spunea atunci că undeva la peste 95% din clădirile care necesitau, conform legii, autorizație de securitate la incendiu, nu aveau în fapt acest document. România, de fapt, funcționa ca și clubul colectiv, fără autorizație de securitate la incendiu, pe responsabilitatea altcuiva, mai puțin a instituției create de statul român să reglementeze acest lucru. Serviciile de prevenție și de autorizare ale ISU erau absolut inexistente. Aflând despre controlul ISU undeva la sfârșitul lunii septembrie 2014, de la unul dintre angajați, care ne transmite că am fost căutați de 2 ofițeri ISU în cadrul unui control mai amplu pe toată platforma Pionierul. Practic, ofițerii ISU controlau fabrica și toate societățile care funcționau cu spații închiriate. La prima vizită se legitimează, ne spun că sunt ofițeri ISU și că fac un control la toate societățile de pe platforma Pionierul. Ne cer autorizația de funcționare de la primărie, avizul de funcționare și certificatul de înregistrare de la Registrul Comerțului. Noi le spunem că la acel moment tocmai închideam societatea pe care funcționa spațiu. Și datorită faptului că apar și eu în organigrama clubului, lângă Costin și Alin, suntem în plin proces de a înființa o altă societate comercială. Nu ne spun că funcționăm ilegal, nu aplică nicio sancțiune, dar ne spun să-i contactăm după ce ne ies documentele de la Registrul Comerțului pentru noua societate comercială. Așa se și întâmplă. După ce apare noua societate, SC Colectiv Club SRL, și începem procesul de avizare la primărie pentru avizul de funcționare și acord, îi sunăm să le spunem că acum le putem arăta documentele. La această a doua întâlnire, dânsii aduc mai multe documente și anume tipizate, carnete de instruire personal, decizii, dânsii le completează, cerându-ne ca noi să le semnăm. Tot atunci, fac și o inspecție a spațiului, verifică extinctoare și panoul electric, dispun câteva măsuri verbal și anume să mai achiziționăm 4 extinctoare, să ne astupăm o gaură de sub panoul electric, să mutăm un frigider care era mult prea apropiat de acest panou electric. Tot în acest moment dânsii ne întreabă și unde duce ușa către Salsa, iar noi le spunem că această ușă este închisă din ambele părți, și la noi și
prin clubul Salsa, iar calea de intrare-ieșire unica este prin container. În această întâlnire ne cer să realizăm o schiță a spațiului pentru planul de evacuare. Schița este realizată chiar de mine și este un desen unde este reprezentată o singură cale de acces. Aceștia, nu am niciun dubiu, înțeleg exact ce este cu ușa dinspre Salsa, nu ne cer nu ne solicită existența unei alte uși, chiar ne felicită pentru felul în care arată clubul, ne spun că este unul înalt, că nu are mult mobilier, că este la parter, nu este într-un subsol sau într-un etaj. Dânsii realizează și instructajul angajaților împotriva incendiilor. Instructajul se realizează cu utilizarea unui stingător. Practic, dânsii le arată angajaților ce să facă și cum să procedeze în caz de incendiu și cum să folosească extintorul. După acest instructaj, următoarea vizită pe care o realizează este pentru a aduce planul de evacuare și semnalistica în domeniu. Planul de evacuare îl semnăm, ștampilăm și ne indică că ar fi bine să-l punem la vedere, la intrare, undeva pe partea dreaptă, semnalistica, care reprezintă o serie de abțipilduri cu semn de X, extingători și săgeți ce indicau singura cale de acces, sunt lipite de aceștia, indicând toate aceste lucruri. Înainte de clubul colectiv, în același spațiu a funcționat un alt club. Proprietarul acestuia avea practic două cluburi lipite unul de celălalt, Salsa și Guantanamo. Eu și Alina am cumpărat un club deja existent și anume Clubul Guantanamo. Este evident din contractul de vânzare-cumpărare dintre noi și proprietarii anteriori că am cumpărat acest club deja amenajat și funcțional pentru alimentație publică. Clubul Guantanamo avea deja barul construit, sistemele de ventilație, ventilatoarele funcționale, băile, spațiile pentru depozitare. Cele 4 motoare de ventilație erau deja încastrate în ferestre, ferestrele erau deja zidite. Vechii proprietari făceau accesul exclusiv pe o singură ușă prin intermediul clubului Salsa. În momentul cumpărării, proprietarii, împreună cu reprezentantul fabricii Pionieru, ne-au indicat o singură cale de acces directă. Cale de acces care la acel moment nu era funcțională. Soluția dată de reprezentanții Pionieru a fost ca accesul dintre cele două spații să fie blocat, devenind în fapt un perete, iar accesul să se facă în clubul colectiv pe singura ușă cu deschidere directă către curtea fabricii Pionieru. Am efectuat lucrări de renovare și design interior, fără a modifica structura spațiului, la recomandarea reprezentanților Pionieru, și anume a directorului fabricii Pionieru, am unit printr-un sas calea de acces a clubului cu un spațiu exterior ce urma să fie folosit drept garderobă. Aceste lucrări nu au fost realizate de noi în regie proprie, așa cum fals se crede și la aproape 5 ani după tragedie, ci de o firmă de construcție autorizată. Am găsit această firmă pe internet, căutând o firmă de construcții cu experiență și portofoliu în domeniul renovărilor de club. Adică o firmă exact pe specificul nostru, cu un portofoliu în domeniul renovărilor acustice în special. În momentul în care contactăm reprezentantul acestei firme, dânsul ne prezintă foarte multe lucrări, avea un portofoliu impresionant, efectuase lucrări în foarte multe cluburi. Așa cum apare din facturile emise către noi, acesta este cel care realizează toate lucrările de renovare. Plecat de la dorința noastră de a face din colectiv un club destinat exclusiv muzicii live, îi cerem acestui constructor autorizat să îmbunătățească prin materialele pe care le folosește acustica sălii.
Constructorul ne recomandă o serie de materiale, printre care lemn pentru tavanul fals și burete acustic. Aceste materiale ne sunt prezentate și recomandate din portofoliul constructorului, afișate pe site-ul acestuia. Așa cum dânsul a susținut și în fața instanței, el este cel care ne-a recomandat buretele ca fiind o soluție optimă și conformă, pentru că o folosise la renovarea mai multor cluburi. Chiar enumără o serie de lucrări în fața judecătorului. Cu toate că din primele zile ale anchetei constructorul declara că el a efectuat toate lucrările, procurorii de la Parchetul General înțeleg să-l folosească pe acesta ca pe un martor în acuzarea noastră și să nu îi rețină nicio responsabilitate legală a acestuia. Ca o paranteză, constructorul nici nu ar fi putut să mintă că el nu a efectuat lucrările atât timp cât în acel moment în presă apăruseră capturile de pe site-ul constructorului cu lucrările efectuate în colectiv. Practic, dânsul se lăuda cu lucrarea pe care a făcut-o în clubul colectiv. Întrebarea referitoare la achiziția unui burete ieftin este și acum poate cea mai importantă parte din ceea ce eu numesc dezinformare publică. În primul rând, nu există nicio lege care să incrimineze o achiziție pe criteriul prețului. Mai mult, pentru mine este incredibil cum statul român, care are ca unic criteriu al achizițiilor publice prețul, poate acuza pe oricine altcineva că ar fi făcut o achiziție ieftină. De ce susțin că prețul acestui burete a fost speculat ca să dezinformeze opinia publică? Este pentru că criteriul legal și corect este cel al conformității buretelui. Mai simplu, nu îți poate imputa cineva că ai folosit un material ieftin sau scump, ci doar că ai folosit un material neconform sau că l-ai folosit într-un mod greșit. Dezbaterea asta publică nu ar fi trebuit să fie niciodată despre patronii care au cumpărat materiale ieftine, ci despre conformitatea materialelor respective. Cercetând ulterior tragediei legislația în domeniu, pentru mine este fără dubiu că, așa cum prevede Codul Civil, lucrările efectuate printr-un regim de antrepriză în construcții, dacă sunt în măsură să pună viața în pericol, intră exclusiv în responsabilitatea constructorului. Pe lângă legal, acest lucru este și absolut logic și cred că ăsta este de fapt motivul pentru care noi toți apelăm la specialiști. În cazul nostru am apelat la o firmă specializată în construcții. Motivul pentru care Ministerul Public nu ia în calcul aceste articole de lege, consider că este unul singur. Responsabilitatea constructorului ar fi arătat opiniei publice și ar fi arătat oamenilor că suntem acuzați pentru lucruri care nu intrau în sfera noastră de responsabilitate și de competență. Acesta este motivul pentru care opinia publică crede și astăzi că noi purtăm responsabilitatea pentru toate lucrările de renovare ale clubului. Iar constructorul este folosit și acum ca un martor în acuzare, cu toate că este evident din documente și din lege că el ar putea fi unul dintre cei responsabili. Cum am spus, buretele ne-a fost recomandat de către constructor. Surprinzător pentru mine, după ce am citit expertiza dispusă de Ministerul Public, expertul procurorilor constată că buretele achiziționat de către constructor poartă denumirea de burete de tapiserie. Expertul descoperă din facturile constructorului că acesta a cumpărat burete de tapiserie și adeziv de tapiserie, iar apoi către noi vinde aceleași materiale, dar cu o altă denumire, și anume burete gri antracit, antifonat și adeziv acustic. Dacă buretele pe care ni l-a propus, ni l-a vândut și ni l-a montat ar fi fost neconform pentru a fi utilizat în spațiul nostru, așa cum am mai spus,
constructorului i-ar fi fost interzis prin lege să ni-l vândă sau să ni-l monteze, așa cum spune Codul Civil. Acesta a declarat și în fața instanței că buretele pe care l-a folosit la colectiv este unul conform, iar pe certificatele de calitate ale acestui burete scrie că se poate folosi în studiouri, cinematografe, discoteci, cluburi. Tot constructorul declară în fața instanței că acest burete, cel care a fost la colectiv, este de fapt cel mai vândut material folosit la izolarea fonică în toată țara. Și că de fapt ăsta este și motivul pentru care el ni l-a recomandat, pentru că l-a folosit la majoritatea lucrărilor pe care le-a efectuat. Noi, administratorii clubului colectiv, nu am primit niciodată certificatele de conformitate și calitate ale acestui burete. Lucru pe care îl confirmă chiar constructorul în fața judecătorului. Întrebarea i-am adresat-o chiar eu și a sunat așa: ați transmis certificatul de calitate și conformitate către mine sau către Alin? Iar răspunsul constructorului a fost nu. Nu le-am trimis niciodată aceste documente, ele au rămas mereu la mine. Atât timp cât un constructor, un specialist cu portofoliu și cu numeroase lucrări în domeniu, care renovase din punct de vedere acustic multe cluburi până în momentul în care am ajuns să lucrăm cu dânsul, folosește acest tip de burete și te asigură că e în regulă, nu știu de unde au tras procurorii concluzia că eu aș fi putut să știu că este neconform. Mai mult, eu nu înțeleg logica după care Ministerul Public ne acuză. Dacă buretele era neconform, de ce nu este reținută răspunderea constructorului? Dacă a folosit un burete neconform. Dacă acest burete era neconform, de ce pe documentele lui scria că se poate folosi în cluburi? Dacă buretele de la colectiv era neconform, de ce nu au fost anunțate celelalte cluburi unde același constructor a pus acest material? Clar, post-colectiv, acest burete ar fi trebuit să apară ca un pericol existent. Din raportul de expertiză rezultă că fabricantul acestui burete nu avea pentru această spumă poliuretanică burete toată documentația necesară. Cu alte cuvinte, expertul desemnat de parchet le spune anchetatorilor că acest material nu îndeplinea toate cerințele legale pentru a fi vândut. Am să vă rog să observați că Ministerul Public plătește un expert pentru a înțelege ce este cu acel burete, pentru că nici dânsii, nici procurorii nu au cunoștințe în domeniu. Cum noi am apelat la un constructor ca și expert, același lucru l-a făcut și Ministerul Public. Iar ceea ce eu consider că este de neînțeles, că după ce acest expert le spune clar că acest burete nu îndeplinește toate condițiile pentru a fi vândut și că n-ar fi trebuit să fie vândut în felul în care se vindea, acestea nu fac nimic pentru a-l retrage de pe piață. Imaginați-vă că acest burete, sub orice denumire, de tapiserie sau de acustic, fiind același material, este întrebuințat sub diferite forme în cluburi, discoteci, studiouri de înregistrări, în obiecte de mobilier, în săli de audiții, în cinematograf. În opinia mea, una dintre cele mai mari erori în anchetă este aceea că se consideră ca unic furnizor al buretelui constructorul. Cu toate că le spun procurorilor în timpul anchetei că buretele de pe stâlp a fost recomandat și achiziționat de la o altă societate comercială, procurorii ignoră informația, deoarece constată, în urma expertizei, că buretele are aceeași compoziție, doar forma diferită. Probabil din nevoia de a ne acuza pe noi că am efectuat acele presupuse lucrări neconforme și, practic, de capul nostru, Ministerul Public respinge documente evidente. În cursul anchetei, nu numai că le spun de acest al doilea furnizor, dar le și depun documente care dovedesc acest lucru. Sunt două facturi care vorbesc de la sine. O factură de achiziție de material, burete piramidal autoadezivat la un preț de aproximativ 65 de ron metru pătrat, adică de 7 ori mai mare decât cel de pe tavan. A doua factură, și cea mai importantă, este o factură de consultanță, unde scrie negru pe alb că nu am pus acel burete pe stâlp de capul nostru, ci ne-a fost recomandat de către un expert în izolație fonică de la firma respectivă.
În această factură scrie clar măsurarea nivelului de zgomot și recomandarea materialelor în clubul colectiv la adresa Tăbăcarilor 7. Buretele recomandat de acest expert a fost unul autoadezivat, care nu necesită o lucrare de construcție în sine. Nu ai nevoie să aduci un constructor să ți-l aplice, pentru că el se aplică simplu și singur fiind autoadezivat. Este ceva ce pot explica într-un singur fel. Acest burete de pe stâlp reprezintă primul material care este aprins de artificii. Ținând cont de faptul că una dintre cele mai importante acuzații este aceea că noi am folosit aceste materiale neconforme, alese pe criteriul prețului mic și că am fi efectuat aceste lucrări de capul nostru, aceste două facturi dovedesc fără niciun dubiu contrariu. Factura de achiziție arată clar că primul burete, cel de pe stâlp care a luat foc, este unul scump, deloc ieftin, iar factura de consultanță arată iarăși fără dubii că acest material ne-a fost recomandat de către un expert. Ministerul Public nu cheamă această societate comercială și nimeni nu ia nici măcar o declarație expertului și administratorului care au recomandat practic materialul care s-a aprins. Mai mult, total surprinzător pentru mine, când depunem încă o dată în fața judecătorului aceste două facturi, acesta alege să respingă solicitarea noastră de a audia reprezentantul societății în cauză și acel expert care ne-a recomandat buretele. Singura cerere către această societate este făcută de noi prin avocat în anul 2019, fără a le prezenta factura de consultanță, și anume prima factură. Solicităm administratorului acestei firme să ne pună la dispoziție certificatele de conformitate pentru materialul achiziționat în anul 2013, practic cea de-a doua factură. Repet, cerem aceste lucruri pentru că această societate nu a fost deranjată niciodată de nimeni de la Ministerul Public și de absolut nimeni din anchetă. Administratorul acestei societăți ne spune nouă că a vândut pentru colectiv un burete neignifug, susținând că dânsii au și retras de la vânzare acest tip de burete imediat după incendiu. De ce? Și aici pentru mine este șocant, pentru că dânsii nu știu ce fac clienților cu acest material. În legătură cu gradul de rezistență la foc, asta mă interesa pe mine, mă gândesc că văd asta. Nu are. N-ul acela, tocmai asta înseamnă. Nu are rezistență la foc. Noi de-aia nici nu n-am pus pe burete ignifugat. Deci ar fi trebuit să fie burete ignifugat, care, la modul foarte sincer și ignifugat, gradul de rezistență la foc este tot scăzut, pentru că poliuretanul tot arde, dar mă rog, este timpul de ardere, mă rog, arde mognit în timp. Am înțeles. Deci buretele ăsta a fost neignifugat. Am înțeles. Noi de-aia am și refuzat de atunci, din nenorocirea aceea, să mai comercializăm așa ceva, că noi nu știm ce fac clienții cu ele. O singură întrebare am, că am uitat cu atenție în documente și în al doilea atașament, în declarația de conformitate, se menționează ceva în legătură cu certificatul de calitate. Da, văd că așa ceva nu ne-au trimis, deci de calitate, da. Să le cer și așa ceva, da? Dacă puteți, vă rog. Da, păi pot, cum să nu pot, că noi colaborăm cu ei. Da, bine. E adevărat, dar nu știu de ce niciodată nu ne-au dat certificat de calitate, dar o să le cer, că asta ar fi probabil cum e profilat. În fine, le cer așa ceva. Asta mă interesa, da? Și voiam să vă mai întreb, unde se menționează că N-ul ăla vine de la neignifugat? Asta din ce știm noi, din ce ne-au explicat, că dacă este N, este de neignifugare și RF este rezistență la foc. Deci ăsta nu spune că e neignifugat. Practic știm că nu este ignifugat. Păi și de unde știm? Păi dacă nu este RF, adică cu rezistență, cu grad de rezistență la foc, nu este ignifugat. Am înțeles, dar N
În concret înseamnă neignifugat sau e o bănuială a dumneavoastră? Îi mai întreb și eu, noi asta știm de la bun început, de când am cumpărat așa ceva de la ei, că nu este ignifugat. În această discuție, reprezentantul societății, cum am spus, nu știe că a mai existat o factură de consultanță și de recomandare a materialelor. Practic, nu știe că un expert din cadrul societății dânșilor ne-a recomandat nouă acest material. Consider că toate aceste demersuri ar fi trebuit făcute de către organele de anchetă acum 4 ani, nu de noi la atâta timp distanță. Și constructorul, cel care ne recomandă și ne vinde și ne montează buretele de pe tavan, și expertul în soluții acustice, cel care ne recomandă și ne vinde buretele de pe stâlp, cel care ia foc, adică și cel de 10 lei și cel de 65 de lei, au în fapt același producător. În 2003, în Statele Unite ale Americii, a avut loc un incendiu foarte asemănător cu cel de la Clubul Colectiv. Atât la The Station, cât și în cazul Clubului Colectiv, artificiile montate în timpul unui spectacol aprind buretele fonoabsorbant. Organele de anchetă iau acest incendiu ca etalon de comparație, referindu-se la el în rechizitoriu. Tragedia de la The Station se soldează cu 100 de vieți pierdute, în condițiile în care concertul a avut 400 de participanți, iar evacuarea s-a făcut pe 4 căi. Concertul a fost organizat chiar de către club și în cazul lor, artificiile au fost montate de managerul trupei care concerta, persoană fără pregătire în domeniu. Una din marile diferențe între incendiul de la Colectiv și cel de la The Station este că justiția americană înțelege că buretele acustic arde mult prea repede și reține responsabilitatea producătorilor acestuia. Ei spun că și pentru un material neignifug, acest burete arde mult prea repede și că este practic un fel de benzină în stare solidă. Ca urmare, producătorii acestui burete plătesc în urma procesului daune de zeci de milioane de dolari victimelor. Ar fi de remarcat că în cazul incendiului de la Colectiv, organele de anchetă nu fac niciun demers pentru a atrage responsabilitatea societății care fabrică acest burete în România. Cu toate că organele de cercetare găsesc contractul prin care noi închiriem clubul către un organizator de concerte, discuția despre acesta este inexistentă în anchetă și în spațiu public până acum. Din punctul meu de vedere, concertul Goodbye to Gravity are 2 organizatori. Primul este basistul trupei, administratorul societății SC DigiDream Multimedia SRL, cel cu care semnăm contractul de închiriere în vederea organizării concertului de lansare. Din contract reiese clar scopul pentru care este închiriat clubul. Am înțeles ulterior că la rândul lui, Alexandru Pascu a apelat la un prieten, Adrian Rugină, pentru a-l ajuta la organizarea concertului. Din nefericire, și Alexandru Pascu și Adrian Rugină își pierd viața în seara incendiului de la Colectiv. DigiDream, societatea comercială, având ca obiect de activitate organizare de evenimente, primește în folosință Clubul Colectiv, mai puțin zona barului, pentru a organiza concertul de lansare al albumului formației Goodbye to Gravity. Cu toate astea, pentru mine este evident că Alexandru Pascu nu era un organizator de eveniment de profesie. Probabil, dânsul folosea această societate comercială pentru a organiza exclusiv evenimentele, concertele formației lui. Plecând de la acest lucru, îmi explic nevoia de a solicita ajutorul lui Adrian Rugină. Cu tot respectul pentru memoria lui Adrian Rugină, el este cel care a contractat firma de pirotehnie. El este cel care a făcut managementul de scenă, lumini și efecte pirotehnice pentru formația Goodbye to Gravity în seara respectivă. Toată această implicare în organizarea tehnică a scenei este declarată în fața
procurorilor și este declarată și în fața instanței de către administratorul firmei de pirotehnice și de către pirotehniști. Decizia de a monta artificiile este luată telefonic cu o seară înaintea evenimentului de către Adrian Rugină și administratorul firmei de pirotehnie. El este cel care negociază prețul pentru închirierea tuburilor de CO2 ca efecte speciale și a jocului de artificii. Tot el este cel care este desemnat pirotehniștilor ca fiind persoana de contact când aceștia ajung în clubul colectiv. Iar montajul artificiilor, așa cum au declarat pirotehniștii, este făcut în fața scenei și este stabilit de către aceștia împreună cu Adrian Rugin. Cu câteva luni înainte, cred 2 sau 3 luni, am fost contactat de un organizator de evenimente care închiriase de mai multe ori clubul colectiv, solicitând o dată undeva în octombrie pentru lansarea de album a formației Goodbye to Gravity, explicându-mi că el urmează să fie organizatorul acestei lansări. După câteva discuții telefonice cu acest organizator și cu persoane angajate la firma acestuia, m-a anunțat că el va renunța la acest eveniment pentru că trupa își dorește să facă lansarea cu acces gratuit, fără bilet, și că își doresc să și-l organizeze singuri. Practic, în acest moment, acest organizator de concerte nu își mai avea rostul în toată ecuația lansării. După această discuție am fost sunat de către Alexandru Pascu, care mi-a cerut data de 30/10 și m-a anunțat că a renunțat la ideea inițială de a colabora cu acel organizator de concerte. În nicio discuție avută cu cel ce trebuia să fie organizator inițial sau cu Alexandru Pascu ulterior, nu am discutat mai mult decât data evenimentului și condițiile financiare. Din păcate, Ministerul Public rupe din context clauze din contractul de închiriere. În primele 2 zile după tragedie apar pe surse doar câteva paragrafe din contractul de închiriere. Paragrafe ce vin să întărească percepția publică și anume aceea că noi am obligat să aibă un număr de participanți pentru a face profit. Aceste paragrafe vin să întărească această percepție publică referitoare la lăcomia patronilor clubului colectiv. Adevărul este total diferit, pentru că în momentul închirierii clubului, societatea noastră era grevată automat de anumite costuri, cele de exploatare a spațiului. Nefiind organizatori, solicitam o sumă ca garanție pentru costurile fixe. Este evident din contract, pentru cine își dorește să-l citească, că nu este o condiție sine qua non a acestuia. Goodbye to Gravity și-ar fi desfășurat concertul de lansare și cu 5 oameni înăuntru. Pentru că aceștia organizau doar concertele proprii și nu aveau posibilitatea să opereze și partea de bar, apare această negociere care, repet, nu a fost o condiție, ci doar o modalitate de plată. În cuvinte mai simple, astea sunt cele mai uzuale condiții întâlnite în majoritatea cluburilor sau în majoritatea sălilor de evenimente, care nu sunt plecate din lăcomie, ci din încercarea de a ajuta artiștii sau organizatorii care întreabă cam așa: dacă noi avem în timpul concertului, în timpul lansării, public suficient de numeros ca să acopere costurile fixe ale spațiului, voi, clubul, sala de concerte, ne mai cereți această garanție? Răspunsul nostru a fost nu. Atât timp cât barul era operat de noi și practic acoperea costurile fixe, nu mai eram nevoit să cerem această garanție. Varianta lăcomiei ar fi fost să cerem taxa de închiriere în condițiile în care noi realizam și barul oricum. Sintetizat, anchetatorii rup total din context paragrafe din capitolul modalități de plată.
susținând că noi am condiționat cumva organizatorul să aibă un număr de spectatori mare. Mai mult, procurorii folosesc contractul de închiriere doar când acesta le servește în acuzarea noastră. Trec cu vederea însă existența organizatorului și nu-l menționează nicăieri în anchetă. Și mai mult decât atât, trec cu vederea capitolele contractuale referitoare la răspundere, unde este scris explicit că noi, clubul, nu răspundem de felul în care organizatorii înțeleg să folosească spațiu. Cu absolut tot regretul că și-au pierdut viața în incendiu, cu tot regretul și pentru Alexandru Pascu și pentru Adrian Rugină, ei sunt cei care au promovat, și au organizat evenimentul. Iar ceea ce spun nu este confirmat doar de contractul de închiriere, cu toate că din punctul meu de vedere ar fi fost suficient, dar pirotehniștii, administratorul firmei de pirotehnice și mulți martori aflați în relații apropiate cu aceștia și aflați în acea seară în clubul colectiv, au declarat în fața instanței că cei care s-au ocupat de organizare au fost Alexandru Pascu și Adrian Rugin. Cu toate că s-a vehiculat un număr de 400 de persoane sau mai mare, numărul real, conform expertizei polițiștilor, expertiză făcută pe camerele de supraveghere din club, în momentul incendiului erau undeva, în club erau undeva aproximativ 270 de persoane, cu membrii formației și cu stafful barului. În niciuna dintre cele 3-4 discuții telefonice cu formația nu am discutat detalii referitoare la spectacolele lor. Altele, în afară de cele referitoare la garanția pentru costurile fixe și data evenimentului. Decizia de a folosi artificii a fost luată de Adrian Rugină împreună cu administratora firmei de pirotehnie cu o seară înaintea evenimentului. Asta a declarat în fața judecătorului, în fața instanței, administratora firmei de pirotehnie. Cel care află în după-amiaza evenimentului că în club se montează artificii a fost Alin, care a fost anunțat de către un angajat al barului. Împreună cu acest angajat, ne ducem în club și discutăm cu o persoană din partea organizatorului, care se prezintă ca pirotehnist autorizat. Cu toate că pirotehnistul ne dă asigurări că nu este absolut nimic periculos, că au mai făcut spectacole de genul ăsta în cluburi, în interior, și că artificiile pe care le folosesc sunt cu flacără rece, le spun că nu cunosc termenul de flacără rece și că le interzic folosirea acestora. Teoria aceasta a artificiilor cu flacără rece, care nu pot aprinde nicio coală de hârtie, este ce susțin și mai departe în anchetă sau în instanță pirotehniștii. Ei spun că nu aveau cum să aprindă buretele de la artificiile pe care ei le-au montat în colectiv. Evident, nu am niciun fel de competență în domeniul pirotehnicilor. Doar citind ulterior din expertizele Ministerului Public, cu toate că pirotehniștii susțin altceva, opinia acestor experți este că au montat artificii de exterior în interior. Pe lângă expertiză, acest lucru este probat de eticheta artificiilor folosite. În același timp, experții mai susțin că acești pirotehniști profesioniști, autorizați, montează greșit artificiile. Tot din traducerea etichetei artificiilor reiese că ele se montau exclusiv în poziție verticală la baza scenei, pe când montajul efectiv decis de pirotehniști cu Adrian Rugină a fost pe stâlpi în înălțime în poziție orizontală. Gândindu-mă la ce s-a schimbat după colectiv, aș împărți discuția în două planuri. Unul ar fi acela al societății civile și al doilea al instituțiilor și al cadrului legal. Cred că după colectiv oamenii sunt mult mai atenți când intră într-un spațiu și se preocupă mult mai mult ca înainte de un ipotetic scenariu în eventualitatea unui incendiu. Cu siguranță există o schimbare și la nivelul proprietarilor de cluburi, mare parte dintre aceștia încercând să-și aducă spațiile într-o formă cât mai sigură. Consider surprinzător
În schimb, cel de-al doilea plan, cel al instituțiilor și al cadrului legal în domeniu. Revenind la comparația cu America și revenind la comparația cu dezastrul de la clubul The Station, în Statele Unite, post-incendiu, se schimbă legislația. În același timp, ei vin să normeze și mai puternic acest domeniu. În oglindă, schimbările făcute de decidenții statului român au ca principal scop redirecționarea responsabilității de pe umerii instituțiilor către cetățeni. Cu toate că una dintre cele mai importante acuzații care ni se aduc este aceea că am fi permis și am fi încurajat un număr mai mare de persoane, înțeleg că această limitare a unui spațiu, ca și capacitate, apare în legislație imediat după incendiul de la colectiv. Nu eu spun acest lucru, o spune chiar secretarul de stat Raed Arafat de la prezidiul guvernului. Un caz particular o să-l reprezinte în această categorie construcțiile din zona comerț, cultură sau turism, unde se prevede pentru prima oară în legislația noastră nedepășirea numărului de utilizatori pentru care a fost autorizată construcția. Discoteci care trebuie să rămână în numărul de persoane pentru care au fost autorizate cu o depășire de maximum 10% care este prevăzută în lege. În primele zile după incendiu, reprezentanții statului anunță o serie întreagă de modificări legislative și susțin că dacă până în seara de 30/10/2015 nu exista cadru legal, de atunci înainte aceștia vor controla și închide orice spațiu care ar putea pune în pericol viața oamenilor. Și înainte erai obligat să ai aviz ISU, dar, la fel ca întreaga societate, nici industria ospitalității nu avea depuse avizele sau le avea depuse dosarele și nu venise încă avizarea. Astfel încât, astăzi, marea majoritate a operatorilor din industrie nu au avizul emis. Peste 80%. Pare greu de crezut, dar aceasta este realitatea. Din cele aproximativ 12.000 de restaurante și cluburi cu spațiul mai mare de 200 de metri pătrați, doar 20% au avizul pompierilor. Lucrul ăsta, așa cum majoritatea dintre noi știm, se întâmplă doar pentru câteva luni. După care aceiași decidenți ai statului român reconsideră această direcție, admițând că este foarte dificil ca toți operatorii economici să intre în legalitate. Implicit aceștia recunosc că incendiul de la colectiv este doar vârful unui iceberg și că cea mai mare parte din construcțiile care necesită aceste avize nu pot fi aduse într-un cadru legal într-un timp atât de scurt. Din punctul meu de vedere, prin aceste derogări multiple, autoritățile își recunosc ineficiența și vinovăția, își recunosc lipsurile în a norma și a organiza domeniul protecției la incendiu, susținând că nu au cum să facă într-un timp atât de scurt ce nu au făcut în ultimii 25 de ani. Dacă noi nu am avut niciodată o asumare a răspunderii referitor la autorizația de securitate la incendiu, acum spațiile aglomerate pot funcționa cu acest disclaimer, celebra bulină: acest spațiu funcționează fără aviz de securitate la incendiu. Statul român nu își mai asumă responsabilitățile constituționale referitoare la viața și siguranța cetățeanului. Dacă în momentul incendiului de la colectiv acest lucru nu era posibil și așa cum am arătat, noi, administratorii clubului colectiv, nu ne-am asumat niciodată răspunderea printr-un document în fața statului român, acum acesta înțelege că la peste 4 ani să transfere și mai mult responsabilitatea din zona experților, din zona instituțiilor, către oameni fără pregătire în domeniu. Noi nu credem în teoria conspirației. Considerăm că tragedia de la colectiv nu este altceva decât un teribil accident, dar, în același timp, acest accident poate fi considerat ca un vârf de iceberg pentru felul putred în care funcționează statul român și implicit instituțiile acestuia. În primele zile după tragedie, când românii au ieșit în stradă, decidenții politici, conducătorii instituțiilor, mergând până la primul ministru, cu toate că ancheta de-abia începuse fiind într-o fază incipientă, transmit numeroase mesaje către presă și prin intermediul presei către români, spunându-le într-un mod direct sau într-un mod voalat că cei vinovați pentru această tragedie sunt exclusiv patronii clubului.
Răspunderea juridică va fi stabilită de către justiție și am văzut că a început acest lucru. Sper doar să nu fie vorba de răzbunare, ci doar de responsabilitate juridică și să nu ne păcălim că principalii vinovați sunt lăcomia și responsabilitatea. Și dacă pedepsim pe altcineva și nu lăcomia și responsabilitatea, vom repeta aceste tragedii. În același timp însă am obligația să constat supărarea legitimă care există în cadrul societății și dorința, din nou legitimă, de a avea responsabilități mai mari decât ale patronilor de la firma respectivă. Și evident, începând cu ziua de astăzi, îmi depun mandatul de prim-ministru, implicit și al Guvernului României. Sunt șocante pentru mine declarațiile primului ministru de la momentul respectiv și nu pot să nu mă gândesc oare în ce tip de țară primul ministru poate numi vinovați la doar câteva zile de la tragedie. Evident, atributele de lăcomie și irresponsabilitate ne vizează pe noi, administratorii clubului. Iar ele sunt folosite pentru a convinge oamenii ieșiți în stradă că noi suntem singurii vinovați, nici de cum instituțiile statului, că noi suntem cei lacomi și irresponsabili, nici de cum cei care conduc statul român de atâta timp. 27 de oameni au murit arși, striviți și nevinovați din cauza că au avut încredere să coboare în acel club al morții. Niciunul dintre ei nu a știut că patronii clubului au condamnat practic la moarte, pentru că au preferat profitul și nu o investiție sigură pentru clienți, pentru că au încălcat și au ignorat toate legile existente în domeniu, pentru că deși nu aveau niciun fel de aviz valabil de funcționare și chiar fuseseră amendați din cauza asta cu doar câteva zeci de ore înainte de tragedie, patronii au continuat să țină clubul deschis. Tremură carnea pe noi de durere și de revoltă. Învățăm niște stări pe care aproape că nici nu le știam. Învățăm ce înseamnă să fii cu sufletul sfâșiat. Învățăm ce înseamnă solidaritate, dar pe de altă parte este imposibil ca în aceste ore care s-au scurs nici măcar 24 să nu fi învățat o formă de furie nouă pe care aproape că n-am simțit-o. Câteva sute de copii s-au dus într-un loc să se distreze. Ceea ce a urmat este... Am văzut imaginile de mai devreme, dar ceea ce ei au trăit este de neimaginat. Să te lupți pentru supraviețuire și să te cațeri pe cadavre pentru că unii dintre ei au ars ca niște torțe, pentru că niște nenorociți, niște mafioți, niște interlopi spuneau că au făcut un club. Din nefericire, tot acest mecanism de manipulare funcționează. Cu câteva excepții, cum ar fi jurnaliștii de la GSP și Libertatea care investigează ceva în sensul ăsta, presa nu își dorește să știe punctul nostru de vedere. Singurele momente în care suntem căutați nu sunt pentru a discuta cum a fost posibil să întâmple tragedia, ci pentru a fi întrebați dacă regretăm ce s-a întâmplat. În puținele ocazii când am vorbit public, am spus de fiecare dată că regretăm. Nu înțeleg cine ar putea să nu regrete o astfel de tragedie. Este convingerea mea că referitor la felul în care a funcționat clubul, autoritățile statului au fost cele care ne-au indus în eroare. Eroarea fiind o cauză de neimputabilitate, ea fiind definită în codul penal după cum urmează. Nu constituie infracțiune fapta prevăzută de legea penală săvârșită de persoana care, în momentul comiterii acesteia, nu cunoștea existența unei stări, situații ori împrejurări de care depinde caracterul penal al faptei. La aliniatul 4, codul penal stabilește: prevederile aliniatului 1 se aplică în mod corespunzător și în cazul necunoașterii unei dispoziții legale extrapenale. Situațiile sunt chiar mai dese decât ne putem imagina. La nivel de teorie, profesorul Streteanu explică modul în care statul te poate induce în eroare.
Pentru verificarea caracterului invincibil al erorii, instanța se va apleca atât asupra elementelor legate de persoana agentului, pregătire școlară sau profesională, domeniul în care își desfășoară activitatea, mediul sociocultural din care provine, cât și asupra unor împrejurări obiective care l-ar fi putut induce sau menține în eroare. Informații oferite de autoritatea competentă, o autorizație administrativă, practică obișnuită a autorităților de a tolera un anumit comportament. De ce este relevant acest articol în cazul nostru? Este relevant pentru că el vorbește clar despre situația în care noi, administratorii clubului colectiv, am fost. Atât timp cât autoritățile statului ne-au emis documente finale, și anume autorizația și avizul de funcționare, prin primăria sectorului 4, atât timp cât am fost controlați și ni s-a permis funcționarea, este evident că am considerat că funcționăm în legalitate și în conformitate cu legile statului. În primul rând, primăria, care a eliberat avizul și autorizația de funcționare, fără să ne solicite avizul de securitate la incendiu. În al doilea rând, ofițerii ISU, care ne-au verificat și controlat și ne-au asigurat că funcționăm în legalitate. Mai mult, clubul colectiv a fost controlat și de către poliție. În urma acestui control, ofițerul MEAI care ne-a controlat a dispus o serie de măsuri pe care ni le-a lăsat într-un document, urmând ca noi să operăm toate acele modificări într-un termen de 30 de zile. Practic, el ne-a solicitat să montăm camere de supraveghere, să facem o evaluare de risc cu un evaluator autorizat, să avem un contract cu o societate de pază pentru butonul de panică. Încă o dovadă că nu am mințit niciodată o autoritate a statului și că am informat corect despre numărul de persoane și nu genul evenimentelor care se desfășurau în clubul colectiv, o reprezintă o adresă oficială trimisă de noi acestui ofițer pe adresa de mail a Ministerului Afacerilor Interne. În timpul controlului, i-am spus polițistului că în clubul colectiv se desfășoară concerte săptămânale cu public între 100 și 800 de persoane. Dânsul ne-a solicitat să-l informăm pe mail când sunt evenimente cu mai mult de 400 de persoane pentru a suplimenta echipajele de poliție arondate clubului. Ca o ultimă dovadă că noi am spus mereu adevărul în fața instituțiilor, stă acest document pe care magistrații au ales să-l ignore. Noi am înștiințat poliția pentru un eveniment cu peste 600 de persoane cu un an înainte de tragedie. Nu înțeleg cum statul român, prin instituțiile sale, primărie, ISU, poliție, după ce îți confirmă prin controale, informări și autorizații că funcționezi în mod legal, ne acuză ulterior incendiului printr-o altă instituție, și anume Parchetul General, susținând prin vocea procurorilor modul ilegal și neconform în care funcționa clubul colectiv. Ce sens mai au taxele plătite statului român? Ce valoare păstrează avizele și autorizațiile emise de acesta? Și care mai este rolul instituțiilor și funcționarilor publici în cazul relației cu clubul colectiv SRL? Evident, nu noi suntem victimele. Din nefericire, mult prea mulți oameni au plecat mult prea devreme și nu îmi pot imagina durerea celor care și-au pierdut apropiații în seara zilei de 30/10/2015. Totodată, cred că victimă este și societatea, mințită atâta timp de un stat care își anchetează și judecă propriile fapte.